Lapuma. A fost cândva un rege care dădu poruncă tuturor plăpumarilor din împărăția sa să-i facă o plapumă nici prea lungă, nici prea scurtă, ci tocmai bună și potrivită cu statul luminăției sale. Și uite așa cădeau capetele plăpumarilor celor mai mari și mai pricepuți, căci nu îi izbutea să potrivească din foarfeci și din ac lungimea cerută. Viață lungă luminăției tale, zise un plăpumar rămas printre cei vii de îndată ce se află față în față cu întâi stătătorul țării. Apoi adăugă, eu unul pot face plapuma hotărâtă. Foarte bine, fă-o, zise regele, dar ține minte, cu atâtica de-i mai scurtă, cu atâtica de-i mai lungă, capul jos o să-ți ajungă. Plăpumarul se reîntoarse în atelier și cusu plapuma cam scurtă. Era o plapumă frumoasă. O împachetă, o luă în spinare și o duse la palat. O întinse cu mândrie pe patul regelui, dar nici gând să dea drumul unui bici ce-l ținea ascuns sub haină. Hai să vedem dacă-i pe potriva mea, spuse regele, și lungindu-se în pat, trase plapuma peste sine și-și întinse picioarele. Degetele îi ieșeau de sub plapumă. Plăpumarul scoase biciul și cât ai zice pește, o lovitură șfichiuitoare plesni degetele regelui, care și trase picioarele. Viață lungă, luminăția ta, zise plăpumarul, văd că plapuma e de lungimea cuvenită. Așa e, omul să se întindă cât e plapuma. Regele păstră plapuma și l-o răsplăti pe plăpumar pentru cuvintele înțelepte.